Eu nu merg. Ești egoistă, asta ești. Ne ruinezi vacanța și întreaga noastră familie. Întreaga mea familie mă urăște. Dar, cum ți s-ar părea să mergi în alt loc? Un loc foarte uscat. Cum ar fi centrul Australiei. O vacanță fulger în mijlocul deșertului? Serios? A fost ideea lui Elliot. Asta înseamnă da? Da, e un da. Vino aici. Minunat, nu-i așa? Nu pentru mult timp. Hei, relaxează-te. Școala începe peste 2 săptămâni. Nu e asta. Emma? Ar trebui să te bucuri pentru ea. Nu oricine are șansa să vadă lumea întreagă cu părinții. Știu, dar de ce a trebuit să plece? Este ultimul nostru an de școală. Cine ne va certa să ne facem temele acum? Și mie mi-e dor de ea.